Aproape 25 de copii proveniți din familii nevoiașe vin zilnic la centrul de îngrijire din Chișinău. La început, părinții au acceptat cu greu ideea, dar și-au dat seama că este singura șansă pentru ca ei să aibă un viitor mai bun. Pentru că aici le place foarte mult, pentru o copilărie mai fericită, mai bucuroasă, pentru că astăzi noi părinții în fuga după aprovizionarea cu hrană, cu îmbrăcăminte, că este foarte deficitar. Statul nu ne acordă așa atenție. Familia din imagine are în grija fundației un copil, care după ce își termină cursurile la școală vine în Casa Providenței. Părinții acestuia sunt alcoolici și nu pot oferi o educație bună. Chiar și acum ei sunt chercheliți. Eu am încredere în acești oameni. Copilul meu se află aici din clasa 1. Acum el este în clasa 6. Eu am încredere în ei. Таким людям можно доверять. У нас были проблемы в семье, да. Noi am avut probleme în familie. Da, au fost, eu nu ascund acest fapt. Și în acel moment s-a primit, uite așa, și fără probleme, eu acum sunt mulțumit că el este aici. În acest centru copiii sunt ajutați la teme, dar au și un program în afara școlii. Eu vin aici deoarece că mama e ocupată și tata îi la serviciu și nu am cu cine să șed acasă. Vin aici, mănânc și fac temele, Vera mă ajută. Ne ocupăm de teme, pentru că în mare parte cu asta ne preocupă pe noi, să aibă notele cât de cât satisfăcătoare la școală. Străinii au pus bazele acestei fundații, ei însă au plecat, iar numărul copiilor a crescut. Așa că acum reprezentanții asociației abia mai fac față cheltuielilor, care depășesc 6.000 de euro pe an. Din cadrul centrului de zi fac parte copii din diferite situații, inclusiv este un diapazon foarte larg, de la familii clasice, complete, unde și tata și mama este prezent, până la situații unde copiii trăiesc doar cu bunici. Copiii se bucură de căldura unui cămin, iar cei mici în Casa Providenței se simt ca acasă. Copiii vin cu drag în acest loc, de cele mai multe ori aici găsesc bunăstarea și înțelegerea, pe care acasă nu o au. Dacă n-ar fi străini care să-i ajute, reprezentanții centrului ar închide porțile. Olga Sarivan, Vitale Sobol pentru Cotidian.